time bomb. Localității Târgu Cărbunești, adică cu doamna Coman. București. DSU și Raed Arafat au spus Într-o zi vei fi cu mine. în tragedii. Pe urmă, toate chestiunile legate... Cum? Auzi, mămico? I don't even feel you. Just move. Ceea ce se întâmplă în aceste momente pe teren. Repun repede Steriș. Hai, é muito boa. Você valente? Você pode conversar. Ca să discutăm despre această mare problemă a secolului 21, așa zisa confruntare între islam și creștinism. O lucrare care s-a bazat pe... Cel mai periculos, Tănase devine creativ pentru că și ele are ultima pasă. În Calitate unul sunt sigur de asta, Dan, pentru că am văzut cum s-a mobilizat. Inat sistemul nostru medical și au făcut pe mulți. At 4 feet from the surface was so good. Să-mi dau cu presupusul, ele nu știu că știu deja că dragostea e răspunsul. You know what, Chad? Why don't you just leave the way you came in? Fine. Isso é pior, podia ser Araponga, Avestruz, Siriema. Această săptămână și vor stabiliza acest platou. Deci creșterea... There were 3 survivors of the 1918 pandemic still alive. Our very own pumpkin parade and festival. It'll be home. This gateway to the past is once. Punem fiecare lună un set de câte 13 ateliere care sunt din